Bună ziua, eu sunt Alexandru de la Clean Couch și astăzi vreau să vă povestesc puțin de situația pe care am întâlnit-o. Unui copilaș aseară i s-a făcut rău, a vomitat pe saltea, iar părinții ne-au chemat imediat să o curățăm. Ideal ar fi, dacă aveți un incident de genul sau se varsă pe canapea vreo cafea sau se întâmplă vreun incident cu vreun lichid, ideal ar fi să nu încercați să băgați detergent pentru a curăța materialul, pentru că în momentul în care se bagă detergent într-un material textil peste murdărie, murdăria se duce mai adânc în material și detergentul, dacă nu este scos de acolo, poate păta materialul și în anumite cazuri nici noi nu mai putem să facem nimica. În situațiile de genul ar fi bine doar dacă se pune ceva să se absoarbă lichidul de pe material, să nu se bage detergent și ar fi ok să se facă o curățare profesională în care se scoate toată murdăria și tot lichidul și detergentul din material în aspirator. Și astăzi o să vă arăt exact cum facem noi curățarea în situațiile de genul. În acest moment, cu aspiratorul vom extrage din material toată murdăria și detergentul va fi extrasă din material. Curățarea se face cu apă, cu detergent, cu balsam și cu aur. După curățare se va reîmprospăta mirosul și curățarea cu aur are și rolul de a igieniza materialele. Asta înseamnă că după curățare materialele vor fi și igienizate, nu vor mai avea bacterii și tot ce este în material va fi extras în aspirator. Se și observă cum tot ce este în material se trage în aspirator.